știi ce le spune elevilor care au auzit despre curs, dar nu sunt atât de deciși să vină la curs? Deci dacă sunt în căutarea de un curs diferit, să caute un curs perfect pentru că acesta este. Pentru că vă modelați după fiecare și faceți pe fiecare să înțeleagă exact ce și cum funcționează și mai ales că și pe partea emoțională și psihică ne ajutați e mult pentru un curs de biologie, care de fapt nu e doar biologie, ci psihologie și dar nu știu, mi se pare că am învățat mult mai multe decât biologie, nu doar biologie. Am învățat să fiu disciplinată, să nu mai iau lucrurile așa chiar la suflet, chiar să fiu așa stresată mereu. Efectiv, nu știu, mi se pare că faceți minuni, o magie, aveți ceva, stați cu bagheta în buzunar. Bine, nu știu, e incredibil. Chiar așa mi se pare.